Dragi telespectatori, suntem în Inspectoratul de Jandarmi Județean Vâlcea. În curând, Jandarmeria Română va împlini o frumoasă vârstă, 157 de ani. Lângă mine este purtătorul de cuvânt al Inspectoratului, domnul Cosmin Iordache. Bună ziua, bine v-am găsit! Aș vrea să ne povestiți așa câte ceva și despre ziua Inspectoratului, despre ziua Jandarmeriei, despre activitățile dumneavoastră. Vă pun toate întrebările de la început ca să dumneavoastră să vorbiți fără oprire, dacă se poate. Da, este un moment deosebit pentru noi, așa cum a spus și dumneavoastră, sărbătorim 157 de ani de la actul de înființare a Jandarmeriei Române. Avem prilejul să venim în sprijinul prietenilor noștri cu o grămadă de activități. Desfășurăm în perioada următoare în sprijinul cetățenilor municipiului acțiuni la care sunt invitați să participe. Ziua porților deschise. Ziua porților deschise, ca întotdeauna, pentru foarte mulți dintre copiii râmnicenilor și nu numai râmnicenilor. Avem invitați la activitate și copii de la instituții de învățământ din județ. Venim cu o grămadă de concursuri și competiții sportive. Pentru că dumneavoastră nu faceți numai... Atât în județ, dar cât și în afară. Competiții menite tocmai să creeze posibilitatea tinerilor să vină în contact cu jandarmi. Avem, inclusiv pentru reprezentanții mass media, organizat un concurs de tir. Dorim ca și aceștia să vadă ce înseamnă pregătirea unui jandarm. Concursul va avea loc pe 20 martie, iar premiera rezultatelor se va face în cadrul festiv pe 3 aprilie. Avem angrenate efective în perioada următoare și în intervalul 6-10 aprilie, deși după ziua jandarmeriei, fiindcă avem foarte multe solicitări de la instituții de învățământ din județ, pentru a le acorda sprijin în organizarea săptămâna școală altfel. Sunt acțiuni pe care noi întotdeauna le-am onorat cu mare plăcere și la fel și am acesta vom fi în rândul elevilor în instituții de învățământ, dar vom avea și porțile deschise la unitate pentru cei care doresc să ne viziteze în acel interval. Din punct de vedere al tinerilor care și-au propus și care vor să facă parte din rândurile jandarmeriei, vrem să le dăm o veste bună, ne-am gândit la dumnealor și anul acesta, începând chiar din luna martie, deci vreau să spun că zilnic, din acest moment, pot să se prezinte la sediul Inspectoratului de Jandarmi Județean Vâlcea, între orele 8.00 și 16.00, pentru a fi luați în evidență și îndrumați de către structurile de resurse umane, în vederea completării dosarelor de candidați în instituții de învățământ aparținând Jandarmeriei Române. Și aici avem două școli de subofițeri la jandarmi, la Drăgășani și la Fălticeni, iar pentru ofițeri, în cadrul Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza, Arma Jandarmi, se fac înscrierile la noi la sediu începând cu luna aceasta. Sunt specialiști care așteaptă, le vor pune la dispoziție tot documentarul cu tot ce trebuie să adune pentru dosarul de candidat, vor fi îndrumați și consiliați. Anul trecut și e o mândrie pentru noi să vă spunem că am avut foarte mulți tineri din județul Vâlcea care au intrat în cadrul școlilor de subofițeri și de ofițeri. Avem și avantajul față de alte județe că școala de subofițeri jandarmi este la noi în județ. Este un avantaj real. Da. Ne spuneați dumneavoastră de activitățile pe care le veți desfășura în săptămâna asta, având în vedere că se apropie și sezonul ăsta de primăvară, încă mai ai zăpadă, da, pe munte. E adevărat, la noi agenda misiunilor și activităților este plină, lucru ce ne bucură. Avem zona de nord a județului, o zonă montană deosebită, avem o curtie de schi, situată la o altitudine care permite păstrarea zăpezii mai mult timp decât în alte zone. Da? Și nordul județului fiind deosebit, ne bucurăm și de o prezență masivă a turiștilor în aceste perioade. Da. Avem un aflux important de turiști, avem o medie undeva la 2-3.000 de turiști pe în zona montană. Pe zi? Da, zilnic. Iar la sfârșit de săptămână se ajunge undeva la 5-6.000 de turiști. Venim în sprijinul acestora cu structurile noastre de jandarmerie montană pe care le avem dispuse în zonă, cu
cu informații, cu însoțire pe trasee montane, cu intervenție și sprijin a persoanelor aflate în dificultate pe munte, pe pârtie și așa mai departe. Acționăm în zona montană împreună cu colegii noștri de la Salvamont, cu colegii noștri de la Inspectoratul de Poliție, fiindcă sunt și situații și spețe care necesită intervenția și prezența lor alături de noi pentru a veni în sprijinul cetățenilor, ca aceștia să se simtă cât mai confortabil în județul nostru. Sigur, se vor simți. Am înțeles că ultima activitate la care ați participat dumneavoastră a fost una cu despre droguri, cu droguri, ați prins niște elevi? Da, e adevărat. Avem acțiuni de patrulare. Comune cu poliția sau? Și independente, dar și cu colegii noștri de la poliție în cadrul unui program de ordine siguranță publică aprobat la nivelul județului. Am avut săptămâna trecută, pe timpul unei acțiuni de patrulare, colegii mei au depistat 3 tineri într-o zonă centrală din municipiul Râmnicu Vâlcea. Tineri cu vârstă cuprinse între 20 și 25 de ani. Da. Tineri care la vederea jandarmilor au prezentat un comportament suspect, fapt ce a dus ca jandarmii să-i să-i, în primul rând, să-i întrebe despre prezența lor în zonă, iar în momentul în care s-a trecut la identificarea lor, după spusele lor că au consumat țigări cu substanțe interzise la deținere, s-a trecut și la controlul corporal al acestora. În momentul în care jandarmii i-au depistat având asupra lor substanțe interzise de lege. Deci acestora le-au fost, acestora le-au fost întocmite documente sub aspectul deținerii de substanțe interzise de lege. Dosarul și tinerii au fost conduși și predați la Inspectoratul de Poliție, colegilor de la CCO, pentru continuarea cercetărilor. Unul ca substanțele care au fost găsite asupra lor să fie expertizate ulterior. Preventiv, v-ați gândit la o acțiune? Noi avem acțiuni permanent, ca să vă spun așa. Nu, ce diferă, da. Ce diferă sunt zonele. Desfășurăm și acțiuni de prevenție cu colegii de la Poliția, Ministerul de Învățământ, dar și în zona municipiului. Sunt foarte multe acțiuni care se desfășoară tocmai pentru a informa populația despre consecințele consumului de substanțe interzise. Suntem bine primiți în instituțiile de învățământ, tinerii sunt receptivi la ce transmitem din acest punct de vedere, dar și noi suntem mulțumiți că reușim să creștem gradul de siguranță prin informarea lor cu privire la efectele nefaste ale acestor substanțe. Domnule Iordache, noi vă mulțumim că ați fost amabil și ne-ați răspuns întrebărilor noastre. Vă urăm la mulți ani anticipat pentru... Și noi vă mulțumim și vă așteptăm să fiți alături de noi la activitățile pe care noi le organizăm pentru sărbătorirea celor 157 de ani de la înființarea jandarmeriei. Vom fi aici cu mult drag. Mulțumesc!